Bună, dragilor! Bine ați venit la Medicină Generală. Astăzi vom vorbi despre doamna doctor Ana Aslan. În ultimul an de liceu figura anatomia și am fost atât de atrasă de această latură științifică, încât mi-am zis nu voi face nimic altceva decât medicina. Acum mulți ani, în perioada comunistă, celebrități din întreaga lume, actori, miliardari și șefi de stat, veneau la București în căutarea secretului tinereții, la doamna doctor Ana Aslan, medic specialist în gerontologie, inventatorul tratamentului cu Gerovital H3, care promitea întârzirea procesului de îmbătrânire. Printre clienții ei s-au numărat John F. Kennedy, Salvador Dali și Charles de Gaulle. În spatele medicului geriatru a stat o mare personalitate, femeia elegantă care muncea 12 ore pe zi și a sacrificat viața personală pentru profesie, aceasta spunând că nu se moare de bătrânețe, ci de boală, acesta fiind crezul în slujba căruia Ana Aslan și-a pus toată viața, demonstrându-l prin cercetare și prin propria ei experiență de viață. Ana Aslan se naște în 1897 într-o familie de intelectuali brăileni. După ce tatăl ei moare în 1910, familia ei se mută în București, unde tânăra Ana Aslan studiază la școala centrală. Decide în pofida împotrivirii mamei sale să se înscrie la facultatea de medicină. Mama, care era văduvă și cu 4 copii, s-a opus extraordinar. Cu toată forța ei, pentru că era foarte voluntară, nu vrea deloc ca să fac medicina, spunând că e prea mult efort, în al doilea rând că e o viață prea liberă și că e prea costisitoare. Eu însă n-am vrut să fac nimic altceva din ce mi se propunea. Și atunci n-am avut decât o scăpare, să nu mă duc la masă timp de câteva zile, să nu mănânc și atunci, după 3 zile, văzând această persistență a mea, s-a hotărât să fiu lăsată să fac medicină. Urmează cursurile de medicină în anii 1915-1922, iar în perioada refugiului la Iași, în primul război mondial, ea are grijă de soldații răniți pe front. După absolvirea facultății, Ana Aslan devine preparator la clinica din București, condusă de profesorul Daniel Danielopu, care îi devine mentor și își începe studiile la doctorat. În anii următori, Ana Aslan va lucra la Spitalul Filantropia, la Institutul Clinico-Medical al Facultății de Medicină, la Clinica Medicală din Timișoara și la Spitalul CFR. Consacrarea sa va începe în anul 1949, când devine șefa secției de fiziologie la Institutul de Endocrinologie din București. În cursul la mai multor tratamente, aceasta a observat că injecțiile cu procaină aveau un rezultat surprinzător în afecțiunile reumatice. În anul 1952 a preparat vitamina H3, care a devenit apoi medicamentul minune Gerovital, un medicament care promitea să întârzie procesul de îmbătrânire cu până la 30 sau chiar 40% în funcție de starea pacientului. Tot în acest an ea devine director al noului Institut de Geriatrie, primul de acest gen din întreaga lume. Prin acțiunea sa, complexul anti-îmbătrânire GH3, conținând acid hialuronic, extract de castraveți și vitamina E, aducea pielea îmbătrânită cât mai aproape de modul de funcționare al pielii tinere. Tratamentul cu Gerovital H3, brevetat de Ana Aslan, avea să devină cunoscut în întreaga lume, fiind exportat în număr mare în țări din Europa, Asia și America de Nord. Începând cu anii 60, clinica Anei Aslan din Otopeni devine o destinație extrem de căutată de către vedetele politice sau artistice ale vremii, care veneau într-o manieră discretă, fără prea multă publicitate. Numeroși actori și șefi de stat, mai ales soțiile lor, călătoreau în România și se întâlneau cu doamna doctor Ana Aslan, cu toții dorind tratamentul românesc cu Gerovital. I-au fost pacienți Nikita Khrushchev, Salvador Dali, Charlie Chaplin, Charles de Gaulle, Tito, Mao Zedong, regele Arabiei Saudite, Aristotel Onassis și mulți alții. O altă mare invenție a Anei Aslan a fost realizarea în colaborare cu farmacista Elena Polovrăgeanu, produsul geriatric Asla Vital, brevetat și introdus în producție industrială în 1980 ca un brand de țară.
Doamna doctor a știut să facă din numele și produsele ei un brand național care să fie apreciat la nivel internațional într-o perioadă vitregă, în care cultul personalității Ceaușescu era în floare. Ea a promovat efectele gerovitalului în țări precum Italia, Franța, Marea Britanie, Cairo, Mexic, Indonezia, SUA, iar rezultatele obținute i-au adus aproximativ 80 de premii și recunoașteri. Ana Aslan s-a dedicat toată viața muncii sale, nu s-a căsătorit și nu a lăsat în urmă niciun copil. Apropiații și-o amintesc ca o persoană severă, exigentă cu colaboratorii, dar plină de viață. Până la bătrânețe, ea a fost o femeie foarte elegantă, tot timpul aranjată. Acorda o mare atenție aspectului, fiind destul de critică cu ea însăși. Era în același timp superstițioasă și avea o mică pasiune, colecția de statuete bufnițe. Gerovital a fost medicamentul pe a cărui formulă au visat să pună mâna mari companii farmaceutice din întreaga lume. La începutul anilor 80, statul comunist a creat chiar un proces doamnei dr. Aslan din cauza căminului pentru bătrâni pe care aceasta îl conducea, mai precis din cauza faptului că doamna doctor făcea această muncă benevol, fără a cere bani bătrânilor pe care îi ajuta, lipsind astfel statul de veniturile care îi se cuveneau. După câțiva ani de luptă în justiție, Ana Aslan a câștigat în cele din urmă, cu un an înaintea morții sale, procesul împotriva statului. Ana Aslan a murit în anul 1988 la vârsta de 91 de ani. Ea ar fi dorit să fie înmormântată creștinește alături de familia sa, dar din păcate Elena Ceaușescu nu a dorit acest lucru. De-a lungul vieții, doamna dr. Aslan a primit numeroase premii și distincții internaționale. Premiul internațional și medalia Leon Bernard, acordată de Organizația Mondială a Sănătății pentru contribuția adusă la dezvoltarea gerontologiei și geriatriei. A fost profesor honoris causa și doctor emerit al Universității Braganza Paulista din Brazilia și membra multor academii și societăți științifice sau medicale din întreaga lume, precum Academia de Științe din New York. Ana Aslan a fost femeia ambițioasă care și-a urmat pasiunea, s-a dedicat complet profesiei și a reușit să ajungă printre cei mai buni doctori ai lumii. În concluzie, Ana Aslan a lăsat drept moștenire speranța că într-o bună zi vom perfecționa rețeta și vom atinge viața fără de moarte. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să vă abonați la Medicină Generală pentru mai multe videoclipuri de acest gen. Pe data viitoare.